Hai. Așa, toboșarul bate toba, bum, bum, bum. El îmi dă și mie toba, bum, bum, bum. E bun, mami, hai. Tam, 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 tam. Îți faci mult pastel. Așa, așa, mama, așa, așa, hai, hai. Tân, tăgădâng, tăgădâng, tăgădâng. Tân, tădădâm, tân, tădădâm, tân, tădădâm, tădădâm, tădădâm. Oh, și sunt la mine. Tăpșeli, tăpșeli, mititele, frumușeli. E că de asta nu știe. E, dacă mata vrei să știi la 8 luni tot. Dar cum? Ia te rog frumos să-i pus mâna pe toc și pe foaie și ai scris o poezie lui mama, repede. Bunic tău zic că știi. Mira! Te pupă, mama. Ei, care pupă? Cum a să crească Mira? Mare, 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 sus! Hai! Mare, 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 sus! Da, să nu râdești mâinile astea. Gata. Hai, bebe. Gata? Gata? Să ajung pe obraz.